3 titluri mondiale, aur olimpic, 2 arginturi olimpice și totuși puțini români îi știu numele. Marius Urzică, născut la 30 septembrie 1975, la Toplița, a dominat cel mai dificil aparat din gimnastică, calul cu mânere, aur olimpic la Sydney anul 2000, argint olimpic la Atlanta și la Atena, bronz olimpic cu echipa la Atena, la mondiale, aur la Brisbane, Gent și Debrecen. La europene, 5 titluri continentale, un deceniu în vârful lumii. Un palmares care îl plasează printre cei mai mari gimnaști români din toate timpurile. Într-o eră în care lumea vorbea despre gimnastica feminină, Urzică era deja campion olimpic. Scrie în comentarii dacă Marius Urzică iate cel mai mare specialist român la cal cu mânere din istorie. Urmărește-mă pentru mai multe episoade interesante cu campioni români, uitați și distribuie clipul să-i readucem în lumină.